este și temerea mea. Acum, din partea specialiștilor, se așteaptă soluții, cum să spun, pentru noi ca indivizi, cum să ne protejăm noi. Eu mărturisesc că am din ce în ce mai puțină încredere în această perspectivă în care încerci să combați odată ce infodemia și dezinformarea s-a răspândit și m-aș gândi și te invit să ne spui dacă te gândești la niște soluții sistemice care să ne ajute să prevenim acest fenomen și care să aibă în vedere o perspectivă, știu eu, legislativă mai amplă și soluții mai ample, în așa fel încât să nu ne gândim că noi suntem acești indivizi raționali care iau o rețetă sigură și certă, cu ajutorul căreia cu siguranță se vor putea proteja întotdeauna de dezinformare. Dacă mi-aduc aminte bine, cred că ne-am cunoscut la una dintre primele conferințe la care am participat pe zona dezinformării și atunci eu am făcut o afirmație că în momentul în care se pasează responsabilitatea la utilizatorul final este ca și cum îi dau un norofen cuiva care a fost împușcat în cap. Și dacă mi-aduc aminte, mi-ai mărturisit că aceasta este afirmația cu care, să spunem, te-am convins și în felul acesta a început o frumoasă relație profesională și personală. Afirmația aceea cred că este foarte validă sau poate chiar mai relevantă în zilele noastre. Eu cred că pasarea responsabilității și în zona pandemiei și în zona infodemiei la persoana individuală reprezintă o mare lașitate și o mare abdicare în ceea ce privește leadership-ul. Evident că se pune problema responsabilității individuale și în zona medicală și în zona informațională. Dar cred că ceea ce numim utilizatorul final este final. Deci de ce începem noi de fiecare dată cu utilizatorul final din moment ce el este final? Deci este cea mai slabă verigă pe acest lanț. Este în primul rând o problemă de leadership. Aș spune că este vorba despre o problemă de leadership intelectual, cum se setează termenii conversației publice, cum se îndreaptă excesele, cum se previn acele reflexe naturale. Este o problemă de leadership politic, este o problemă de responsabilitate a platformelor digitale pe subiectul nostru. Este și o responsabilitate a jurnalismului de tip mainstream. Apropo de jurnalismul mainstream, iarăși el este o victimă colaterală a ascensiunii platformelor digitale. A căzut victimă la fel precum clasa politică, să spunem, demonizată în ansamblul său. Evident că putem avea o discuție de sine stătătoare despre jurnalismul din România sau jurnalismul din alte țări, dar iarăși cred că demonizarea jurnalismului ca atare în bloc este partea a problemei, pentru că și criza aceasta, precum și toate fenomenele care au dus la ea, arată că avem nevoie de expertiză, avem nevoie de profesionalism, avem nevoie de oameni care să intermedieze informația. Apropo de starea jurnalismului din România, eu cred că se vede și din toate expunerile mele publice că am fost un suporter al jurnalismului din România. M-am ferit de etichetări, m-am ferit de demonizări, dar ceea ce aș putea spune la rece este faptul că, mai ales pe probleme externe, avem mare nevoie de oameni care să studieze problema la fața locului. De exemplu, se scrie foarte mult despre ceea ce se întâmplă în China, dar nu avem reporteri care să transmită de la fața locului. Evident că și acea relatare ar fi biasată, ar fi subiectivă, ar fi limitată, dar eu cred că dacă ne limităm doar la ceea ce ne vine pe agențiile de presă sau ceea ce circulă pe internet cu surse oficiale, cu surse neoficiale, eu cred că este o limitare extraordinară. Deci, încă o dată, cred că lucrul acesta poate fi documentat prin toate pozițiile mele publice. M-am ferit foarte mult de a face observații critice cu privire la jurnalismul din România, în primul rând că nu este neapărat zona mea de competență, iar eu consider că un jurnalist profesionist reprezintă o parte a soluției. Dar iarăși, dacă aș face o remarcă generală, este faptul că, mai ales pe probleme de politică externă, avem o mare, mare suferință. Și încă o dată lipsesc relatările care să fie luate de la fața locului. Încă o dată, și acelea ar fi prin forța lucrurilor limitate, subiective, cu încărcătură ideologică, personală și așa mai departe. Dar oricum ar depăși cu mult doar această consultare a ceea ce circulă pe agențiile de presă.
Indiscutabil și uite, se leagă foarte mult de ultima temă a discuției noastre, pentru că eu cred că este cel mai recent articol, cel pe care l-ai publicat, cu privire la faptul că bătălia pentru tehnologia 5G nu trebuie să se transforme, sau poate riscă să se transforme, fără să ne o dorim, într-un referendum pentru președintele Trump. Eu cred că este una dintre pozițiile foarte nuanțate cu privire la modul în care diverse state europene s-au poziționat cu privire la tehnologia 5G. Să nu uităm că Marea Britanie a spus că nu dorește să excludă China din lista partenerilor din acest domeniu și probabil că o să urmeze și alte state europene, ceea ce a atras oarecum previzibil nemulțumirea Statelor Unite și atunci sigur că se înscrie în această direcție că avem foarte puțină, cum să spun, informație venită din surse credibile, surse jurnalistice foarte serioase și documentate în această zonă a politicii externe și tocmai de aceea aș vrea să închem cum ți se pare și de ce ai simțit nevoia să legi tehnologia 5G de referendumul pentru președintele Trump. Referendum cu ghilimelele de rigoare. Sigur, sigur, adică un tip de deschidere către un vot popular. Este un articol pe care l-am publicat din luna februarie, în momentul în care prima dată citațiile pentru tehnologia 5G. L-am repus în circulație acum 2 zile pentru că Marea Britanie și-a reînnoit această decizie, lucru care mi s-a părut spectaculos, iertați-mi termenul, mă adresez celor care sper eu că ne urmăresc. Spectaculos este faptul că pe analiză ai fi inclinat să spui că Marea Britanie, dată fiind acum această confruntare pe față între China și SUA, va renunța la această decizie. Adică dacă pe mine mă întreba cineva săptămâna trecută ce crezi, Marea Britanie va rămâne la această decizie, mai degrabă aș fi fost tentată să spun că Marea Britanie va înclina balanța și va exclude Huawei de la licitații. Deci faptul că în această confruntare istorică Marea Britanie își reînnoiește decizia de a nu exclude Huawei, evident luându-și tot felul de precauții, precizând că va fi foarte strict în ceea ce privește controle, mie mi se pare un moment foarte important. Iarăși această problemă a tehnologiei 5G este o problemă cu care am intrat în criză. Ea nu a fost creată de criză și iarăși oferă o metaforă foarte expresivă, să spunem, cu privire la criză, la pandemie și la modalitățile de rezolvare a ei. Unul dintre reproșurile care au fost, sau unul dintre argumentele pe care le-au îmbrățișat britanicii este: dom'le, am renunțat la Huawei, dar care este alternativa? Eu cred că aici este marea dramă a lumii transatlantice, faptul că de multe ori critică și pe bună dreptate critică ceea ce se întâmplă pe alte continente, dar fără a oferi neapărat o alternativă. Eu sper că afirmațiile mele sunt urmărite cu atenție și nu vor fi scoase din context, pentru că, iarăși, actuala confruntare care se ascute de la o zi la alta creează un context foarte, foarte periculos pentru România și aș spune chiar pentru lumea întreagă. Deci, încă o dată, cu această problemă a tehnologiei 5G, accesul la inteligența artificială, am intrat cu ea în criză, iar criza a scos-o foarte mult la suprafață. Eu cred că pe lângă pandemie, cursa pentru inteligența artificială se desfășoară în continuare. Cursa pentru găsirea unui vaccin se derulează în continuare, pentru că o victorie în ceea ce privește vaccinul, o victorie în ceea ce privește inteligența artificială, se vor asocia în mentalul public cu ideea de prestigiu și de competență. Deci este o bătălie pentru prestigiu, este o bătălie de comunicarea în sensul profund, nu în sensul de aruncat retorici periculoase în spațiul public. Deci, așa ca o concluzie, chiar trăim vremuri istorice cu elemente certe de noutate. Când încep să vorbesc despre aceste lucruri, îmi recapăt un tip de entuziasm profesional, că este un privilegiu, să spunem, de a fi contemporan cu așa ceva. Dar dincolo de acest, să spunem, privilegiu profesional, iarăși trăim vremuri istorice, dar în general vremurile istorice sunt și vremuri foarte riscante.
Într-adevăr, îți mulțumim foarte mult pentru prezența la dezbaterea organizată de Institutul pentru Solidaritate Socială. Noi ne dorim foarte mult să amplificăm aceste mesaje cât mai nuanțate și cât mai echilibrate cu privire la fenomenele la care asistăm acum în aceste vremuri istorice, cum bine le-ai numit. Îți mulțumim foarte mult pentru prezență și te mai așteptăm. Mulțumesc și eu foarte mult. Stăm în casă, ne documentăm, citim și ne păstrăm calmul. Da, exact așa. Toate cele bune! Mulțumesc frumos!